Salut prieteni, astăzi am venit cu un update al vechii noastre colecții. Am luat aceste petarde pentru anul care urmează, pentru că o să mai facem video și în anul care urmează. Am luat două cutii de Piccolo Corsar de la firma Tropic și le-am luat un pic cam scump, cam 3 lei pachetul. Preț cam piperat, dar pentru două cutii nu le-am zgârcit. Am mai luat încă două circoplițuri de la firma Tropic. Am căutat și de la George, dar cei de la mine din oraș nu au avut, le-am luat de la mine din oraș, 3,50 lei circoplițul, un pic cam scump, dar față de alți ani e ok. Am vrut să iau și un Vulcan Congo, însă iarăși nu am găsit, am luat tot acesta Silver Cascade de la George, îl știți, 3 lei, acesta a fost un preț ok. Și am mai luat încă 20 de FP3-uri, aici ni s-a rupt și numai bine vi-l prezint. Știți, FP3-uri le-am făcut review. La 2 lei bucata, un pic cam scump, dar e ok și prețul acesta. Asta este. Le-am luat pentru că v-am spus la începutul videoclipului, vrem să facem și în anul care urmează mai multe videoclipuri. Păi până la Revelion o să mai postăm un videoclip atunci sau pe 1 ianuarie, dar până atunci vă dorim sărbători fericite alături de cei dragi. Să aveți o zi cât mai frumoasă. Ciao!